repetiție cu pescărușul la Teatrul de Artă din Moscova am cunoscut-o pe viitoarea mea soție, actrița Olga Leonardovna Knipper. Interpreta Arcadina și creația ei a avut asupra mea un efect extraordinar. Era de parcă ceea ce spunea pe scenă se petrecea între noi. Pescărușul, actul 3, scena 6. Dacă mă părăsești, fie și pentru un ceas, n-am să pot îndura. Am să nebunesc. Iubitul meu fără seamăn, de neuitat. Ar putea să intre cineva. Ți-ai pierdut mințile. Scumpul meu, idolul meu, tu, ultima pagină vieții mele, bucuria mea, mândria mea, fericirea mea. Ar putea să intre cineva. Că n-are decât. Nu mi-e rușine de iubirea mea pentru tine. Comoara mea, minte zvăpăiată, ești gata să faci o nebunie, dar eu nu vreau și n-am să te las. Ești al meu, al meu. Și fruntea asta e a mea, și ochii. Ești cu totul și cu totul al meu, cu inteligența ta, cu talentul tău. Tu ești cel mai bun dintre scriitori în viață. Tu ești singura nădejde a Rusiei. Tu ești atât de adevărat, atât de simplu, proaspăt. Ai un umor atât de sănătos, cu o singură trăsătură de condei. Știi să redai esențialul pentru un personaj sau pentru un peisaj. Oamenii tăi sunt vii, trăiesc. Nu, tu nu poți fi citit fără emoție. Ce crezi că te lingușesc? Uită-te în ochii mei, privește-mă. Am eu aerul unei mincinoase? Dar vezi și tu. Numai eu îți cunosc adevărata valoare. Numai eu îți spun adevărul. Dragul meu drag, minunea mea, nu-i așa că fii cu mine? Da, și n-ai să mă părăsești, nu? N-am voință. N-am avut niciodată. Fără vlagă, moale, mereu supus. Pot eu să plac femeilor? Ia-mă, du-mă unde vrei tu, dar să nu mă lași să fac niciun pas fără tine. Acum e al meu. Ce e asta? Unde sunteți? Nu dați niciun semn de viață cu asemenea îndărătnicie, încât mă văd nevoit să dezleg tot soiul de enigme și să mă gândesc că m-ați uitat și că între timp v-ați căsătorit undeva în Caucaz. Și dacă e într-adevăr așa, cu cine? Ați hotărât cumva să renunțați la scenă? Autorul a fost uitat? Ce cumplit! Câtă infidelitate! Și eu care-mi imaginam că scriitorul Cehov a uitat-o pe actrița Knipper. Așadar, uneori vă amintiți totuși. Vă mulțumesc. Scumpă Olga Leonardovna, din porunca dumitale mă grăbesc să răspund la scrisoarea în care îmi puneți întrebări în legătură cu ultima scenă. Îmi scrieți că Astrov se adresează acolo Elenei ca cel mai înflăcărat îndrăgostit, că se agață de sentimentul său ca un înecat de un pai. Greșit. Total greșit. Elena îi place lui Astrov, frumusețea ei îl captivează, însă în ultimul act știe prea bine că din asta nu va ieși nimic, că Elena va dispărea odată pentru totdeauna din existența lui. Vorbește cu ea în această seară cu tonul cu care ar discuta despre clima Africii și o sărută pentru că pur și simplu nu are nimic mai bun de făcut. Dacă Astrov joacă furtunos această scenă, atunci se duce de râpă toată atmosfera actului, care este lentă, trăgănată.
În timp ce scriu, privesc pe fereastra foarte mare a camerei mele. Mi se întinde în față o priveliște foarte, foarte largă, imposibil de descris. Fotografia mea nu o trimit până când nu o primesc pe a dumneavoastră, pe cea de șerpoaică. Ieri s-a jucat iubitul nostru pescăruș. Inima îmi bătea să-mi spargă pieptul când am văzut decorurile cu nota lor de intimitate, atmosfera plăcută, iar din spatele scenei răsunau nostalgicele valsuri. Înainte de actul 3 am citit telegrama scriitorului Cehov, afișată pe avizierul nostru. M-a impresionat. Regizorul șef mi-a spus că am fost mai pregnant expresivă decât fusesem vreodată. Scena cu Trigorin îmi reușește acum bine, mult mai bine. Dar de actul 1 nu sunt încă mulțumită. Îl joc prea agitat, nervos, pripit. Unul sau două spectacole nereușite nu sunt deloc un motiv să lăsăm capul în jos și să nu dormim noaptea. Arta este un tărâm pe care nu poți înainta fără să te împiedici. Mai aveți în față multe zile de insucces și chiar stagiuni întregi eșuate. Vor fi multe neînțelegeri și profunde dezamăgiri. Trebuie să fiți pregătite pentru ele, să le acceptați de la bun început și în pofida a tot și a toate să vă continuați calea cu îndărătnicie, cu fanatism. Joc în fiecare seară. Nu sunt liberă decât atunci când se dă căruțașul Henschel al lui Hauptmann. Avem repetiții la unchiul Vania în fiecare dimineață, care durează după ora 4 și la 6:30 sunt din nou în teatru. Unchiul Vania va însemna pentru noi în această stagiune ceea ce a însemnat pescărușul în cea trecută. Fără îndoială, așa va fi, Anton Pavlovici. Sunteți un mare zeflemist. Să-i dăruiți unei biete amărâte actrițe de la teatru de artă o casetă pentru bijuterii bătute în aur și nestemate. De unde așa ceva? În ea se vor păstra însă scrisorile unui foarte bun și iubit bărbat din Ialta. Când voi căpăta în sfârșit fotografia dumneavoastră cu privirea neadumbrită de ploape? S-ar fi putut pune drept surpriză în casetă, dar sunteți un om imposibil. Doresc îngrozitor de tare să vă văd. Am fost bolnav vreo 3-4 zile și stau în casă și invidiez șoarecele care trăiește sub podeaua teatrului dumitale. Ieri am jucat Unchiul Vania. Piesa a avut un succes răsunător. Dar eu n-am închis ochii toată noaptea. Am plâns în hohote și iar am plâns. Am jucat inimaginabil de prost. La spectacol am fost îngrozitor de emoționată, direct înspăimântată, ceea ce nu mi s-a mai întâmplat. A fost foarte greu să redau o imagine impusă de altcineva. De ce n-am fost în stare să-mi impun punctul de vedere? Straniu. După pescărușul am suferit fizic. Acum, după Unchiul Vania, sufăr sufletește. Nici nu pot să vă spun cât mă chinuie gândul că tocmai într-o piesă a dumneavoastră jocul meu a fost atât de nereușit. Iertați-mă, nu mă certați. Mâine încerc din nou. Trebuie să-mi adun doar puțin puterile, fiindcă mă simt tare slăbită, epuizată. După cum vedeți, actrița dumneavoastră are și ea zilele ei negre. Trebuie să le trăim și pe astea. Odată pentru totdeauna ar trebui să nu vă mai faceți atâtea probleme despre succese sau insuccese. Misiunea dumneavoastră este să munciți neîntrerupt, zi de zi, în tăcere, pregătită pentru greșeli care sunt inevitabile, ca și pentru insuccese. Urmați-vă calea de actriță, aclamațiile de bravo să conteze pentru alții. Stimată actriță, Vișnevski mi-a spus că ați dat 3 copeici ca să mă vedeți. Așa i-ați fi spus. Vă mulțumesc. Sunteți tare mărinimoasă. Dar dacă mai trece puțină vreme, o lună, 2, nu o să mai dați nici 2 copeici. Ei, cum se schimbă oamenii. Eu, dimpotrivă, aș da 75 de ruble ca să vă văd. Și l-ați crezut pe Vișnevski? Ați putut crede că aș da 3 copeici ca să vă văd? Care va să zică și bărbații suferă de cochetărie. Ce n-aș da
să fiți aici. Ce n-aș fi dat să nu fi plecat deloc. Ei, scriitorule, nu mă uitați, ci iubiți-mă măcar un pic. Am mare nevoie. O joc pe Elena altfel, dar tot nu sunt încă mulțumită de mine. În sfârșit îl am pe scriitorul Cehov cu privirea neadumbrită de ploape. Dar de ce nici măcar un cuvânt pe fotografie? Cum de nu v-am felicitat până acum pentru alegerea ca membru al Academiei? Sunteți bucuros sau vă lasă indiferent? Sunt un dezrădăcinat. Nu duc o viață de plină. Nu beau, deși îmi place să beau. Nu aud nimic, deși îmi place zgomotul, agitația. Într-un cuvânt, trăiesc starea unui copac transplantat care încă nu e sigur dacă va rezista sau va începe să se usuce. Fotografiile sunt foarte, foarte reușite, mai ales acelea în care stați tristă, sprijinită cu coatele de speteaza scaunului și care redau expresia dumneavoastră, tăcut melancolică, acea expresie calmă, în spatele căreia se ascunde un mic diavol. Hotărâsem să nu vă scriu, dar pentru că mi-ați trimis fotografiile, preiau ștafeta și, după cum vedeți, scriu. Scrieți-mi o scrisoare sinceră, frumoasă, dar fără să-i vadați în tot felul de întorsături de frază cum o faceți adesea. La mine înfloresc trandafirii, superbi, o consolare pentru suflete mâhnite. Știu că vom petrece împreună încă multe zile minunate. Nu vi se pare la fel? Așteptați-mă. Voi veni să vă otrăvesc viața și să vă fiu povară. O sărut pe sora dumneavoastră, Mașa. Să vă sărut și pe dumneavoastră? Adio, academicus. Meșteriți în grădină și îngrijiți florile în lipsa femeilor. Mi-a mers tare rău pe drumul de întoarcere la Ialta. Încă de la Moscova aveam dureri de cap îngrozitoare și febră, ceea ce, trebuie să mărturisesc, v-am ascuns. Acum e din nou mai bine. Odihnește-te. Iubește-mă. Am stat la masa de lucru. Am răscolit prin sertare. M-am uitat la fotografiile tale și tot privindu-le am căzut pe gânduri. Deodată am simțit cum mi se încălzește inima. Mi-am dat seama că mă iubești. Ar fi groaznic să stăm despărțiți toată iarna. Mulți sunt convinși că ne-am și căsătorit. Unora li s-a și comunicat ca fapt împlinit. Toți îi felicită pe ai mei care fac niște mutre plouate, fiindcă nu știu nimic. Ridicol, nu? Zâmbești? Îmi merge bine, mă gândesc la tine, visez și mă simt singur, fiindcă nu ești cu mine. Fără tine îmi vine să mă spânzur. Nu știu când am să vin la Moscova, nu știu, pentru că poți să-ți imaginezi, scriu acum la o piesă. De fapt, nu scriu o piesă, ci o harababură oarecare. Nu sunt fericit pentru că mi-e dor. Rămâi cu bine, nu fii supărată pe mine și nu mă înșela. Scrie-mi cum avansezi cu piesa. Cum lucrezi, cu efort, ușor? Hai să ne petrecem vara viitoare pe undeva pe aici, prin sat. Vrei? M-am gândit mereu ce mult te potrivești tu cu natura asta rusească, cu câmpiile astea largi, cu livezile, cu râpele și cu râurile astea umbroase și lente. Nu râzi de ideile mele prostești? Îți mai amintești când m-ai condus și treptele scârțâiau, trădându-ne? Am stat atât de puțin de vorbă amândoi și totul este încă atât de neclar. Ah, tu, omul meu de mâine. Am toată piesa în cap. Începe să capete contururi și idei precise. Vrea să iasă la lumină, dar abia mă apuc de scris și se și deschide ușa și mai apare o mutră oarecare. Nu știu ce o să iasă, dar începutul nu e rău. Dacă ne vom revedea, mă simt singur și mă necăjesc. Ce fel de frază e asta? Nu mă înșela. Sper că a fost o glumă.
Nu ți-e rușine. Nu mă duc nicăieri. Nu vreau să văd pe nimeni, dar pe tine aș vrea. Aș vrea să te am. Piesa are, așa cum mi s-a părut, un început bun. Acum mi se pare însă banal, nu știu ce să fac. O piesă trebuie scrisă dintr-o dată, fără întreruperi și pauze, iar dimineața de azi este prima în care sunt singur și în care nu sunt deranjat. Când am să vin, te rog să nu fii rău dispusă și să-mi tot spui la fiecare minut: trebuie să plec, am repetiție. Ești sănătos? Repetiție. De ce taci atâta vreme? Gorki e la noi. Vorbim mult despre tine, chiar foarte mult. Gorki stă la repetițiile noastre, varsă lacrimi de emoție, îi vrăjește pe toți, povestește multe despre tine. Ne-a povestit cum a citit unui grup de țărani vara trecută povestirea ta în râpă și ce impresie adâncă a produs. Îți sărut ochii ca să nu-i mai iubească nimeni. La 20 septembrie vin la Moscova și rămân până la 1 octombrie. Am să stau tot timpul la hotel și am să scriu. Mi-e teamă însă că vei fi dezamăgită de mine. Îmi cade părul rău de tot. S-ar putea ca în câteva săptămâni să arăt ca un bunic chel. Se pare că frizerul e de vină. Cum m-am tuns, am și început să chelesc. Ce face Gorki? Scrie la piesă sau nu? Este îngrozitor de trist. Înțelegeți? Îngrozitor. Mă hrănesc doar cu supe, femei tinere și drăgălașe nu există, banii devin tot mai puțini și mai puțini, barba încărunțește, iubirea mea. Îți sărut mâinile, pe cea dreaptă și pe cea stângă, crocodilul sufletului meu. De ce vrei să vii după 20 și nu acum? Ar fi mai plăcut pentru tine să scrii aici decât în exilul tău de la Ialta. Îți dau o rețetă miraculoasă împotriva căderii părului. N-ar fi bine să apar la Moscova chel. Nu de alta, dar o să creadă lumea că eu ți-am smuls podoaba capilară. Despre tine și Gorki se scriu tot felul de nerozii prin gazete și noi ne prăpădim de râs. Vino ca un om iubit, bun, vesel și sănătos. Lasă-ți asprimea acolo, pe tărâmurile pietroase ale sudului. Mai mănâncă și altceva decât supe. Am aflat din ziare că spectacolele voastre încep la 20 septembrie și că Gorki ar fi scris o piesă. Scrie-mi cum este piesa lui Gorki, dacă într-adevăr a scris așa ceva. Omul acesta mi este deosebit de simpatic. În ceea ce privește piesa mea, va fi mai devreme sau mai târziu gata. Poate în septembrie, octombrie sau chiar în noiembrie. Nu știu dacă am să mă hotărăsc să o dau pentru stagiunea asta. Nu știu cum am să mă hotărăsc, pentru că trebuie neapărat să iau parte la repetiții. Cu toată stima pe care o am pentru talentul și priceperea lui Stanislavski, nu pot să las numai în grija lui 4 roluri feminine de rezistență. Este necesar să veghez măcar cu un ochi la repetiții. Până acum m-a reținut boala, iar acum sunt prea leneș ca să mă apuc de piesă. Cum te simți? Bine? Te-ai mai împlinit? Sau ești mai suplă? Te sărut mult, mult de tot, până la pierderea minții, până la nebunie. Vreau să vii la Moscova. Vino și iubește-mă din nou. Și din nou, iarăși. Să știi că nu m-am împlinit, ci am slăbit. Și mie îmi cade părul, după cum vezi, din simpatie. Nu să scriu aș vrea, ci să vorbesc cu tine, chiar să tac, dar să fiu numai cu tine. Mama pleacă mâine la Moscova. Poate vin și eu în curând, deși nu văd ce rost are să vin. De ce? Ca să te văd și să plec iar. Într-un fel trebuie să trecem peste iarnă, să-i supraviețuim. Îmi scrii rar, fapt pe care mi-l explic gândind că te-ai săturat de mine și că sunt alții care îți fac curte. Scrii atât de evaziv, poate vin și eu în curând. Ce înseamnă asta? N-am să mai apuc sfârșitul iernii dacă nu te văd. Ai o inimă caldă, blândă. De ce ți-o năsprești? Ori nu mai vrei să știi nimic de mine, ori te apasă gândul că vrei să-ți legi soarta de-a mea. Spune-mi-o deschis. Între noi trebuie să fie totul limpede, curat.
Te aștept de la o zi la alta. Astăzi e deschiderea stagiunii, mă simt mizerabil. Am o inimă tristă și grea. De ce tonul ăsta? De ce starea asta jalnică, deprimată? Sunt într-adevăr atât de vinovat? N-am fost în stare până acum să mă adun și să plec la Moscova pentru că nu m-am simțit bine, crede-mă. Te asigur că n-am avut alte motive. Și la Ialta nu plouă deloc, e o secetă. Bieții copaci n-au primit toată vara un strop de apă și stau acum veștejiți și blăguiți. Așa se întâmplă și cu unii oameni care n-au parte în viață de niciun strop de noroc. Îmi scrii, ai o inimă caldă, blândă, de ce ți-o năsprești? Când să mi-o fi năsprit? Inima mea te-a iubit mereu și a fost tandră cu tine. Niciodată nu ți-am ascuns-o, niciodată. Și tu mă învinuiești pur și simplu de duritate. În genere înțeleg din scrisoarea ta că aștepți o discuție îndelungată, cu chipuri grave și consecințe serioase. Iar eu nu știu ce altceva ți-aș putea spune decât ce ți-am spus de 100.000 de ori până acum. Și voi continua să spun probabil multă vreme că te iubesc. Pentru faptul că nu suntem acum împreună, nu suntem niciunul din noi vinovați, ci probabil diavolul care a însămânțat în mine bacilul și în tine dragostea de artă. Ieri am jucat unchiul Vania. Cu ce plăcere, cu ce bucurie. Aș fi vrut să fii aici. Unchiul Vania, actul 3, scena 2. Dă-mi voie, nu face pe mirata. Știi foarte precis de ce vin aici în fiecare zi. Știi și de ce și de dragul cui, o știi prea bine. Fiară mică și iubită, nu mă privi așa, pe mine nu mă păcălești. Fiară? Nu înțeleg nimic. Vihor micuț și drăgălaș cu blană pufoasă și moale. Îți trebuiesc victime. De o lună întreagă nu mai fac nimic, neglijez totul, te caut cu patimă. Și asta îți place? Grozav, grozav îți place. Ce mai vrei? Mă dau bătut. Și asta o știai și fără interogatoriul de adineauri. Mă predau. Devorează. Ai nebunit? Nu te încumeți. Oh, sunt mai bună și mai presus decât mă crezi. Asta ți-o jur. Plec astăzi și nu mai dau pe aici. Dar unde ne vedem? Hai, spune repede. Unde ne vedem? Poate să intre cineva, spune mai repede. Hai, tu, ființă minunată, sublimă, dă-mi o sărutare, doar părul parfumat să ți-l sărut. Sau spune că lucrezi intens. O simt, pentru că nu pomenești în scrisori nimic despre piesă. Scrie, scumpul meu. Scrie o piesă bună. Deci mă iubești. Noi doi o vom duce bine împreună, în ciuda oricăror diavoli. Te aștept cu disperare. Ce să-ți mai scriu? Despre mine. Dorm, mănânc, joc. Dacă trăiesc, nu știu. Am senzația că viața mea ori s-a încheiat, ori că abia începe. Vin la Moscova în 23 octombrie la 5:30 după amiază. Dacă ai spectacol seara, nu veni să mă iei de la gară. Vino cât mai curând, vreau să te văd. Sosesc, zbor. Ieri, când trenul s-a pus în mișcare plecând și odată cu el și tu, am simțit pentru prima dată foarte clar și deslușit că într-adevăr ne despărțim. Am mers mult în urma trenului. Uitasem de tot ce era în jurul meu. Te însoțeam cu gândurile mele și încercam să ghicesc la ce te gândești, ce simți.
Tocmai am sosit la Nisa. Înfloresc trandafirii și multe alte soiuri de flori. Nu-ți vine să-ți crezi ochilor. Acum câteva zile a fost Tolstoi la seara Cehov. Se pare că a râs până la lacrimi. I-a plăcut mult. S-a făcut dintr-o dată frig la Nisa. Și asta mă îmbolnăvește, mă doare spatele. De asta bombăn până și în scrisori. Am terminat piesa și am expediat-o. Pentru tine am adăugat destul de mult în actul 4. După cum vezi, pentru tine nu e nimic prea mult. Dă-ți doar o steneală. Micuța mea balerină, mă simt foarte singur fără tine. Dacă încep să te duci prin local și mă uiți, mă călugăresc. Uneori te văd aieve așa cum ești în fața mea. Ești pentru mine o femeie cu totul deosebită. Scrisorile tale sunt minunate, le iubesc, le citesc în repetate rânduri. Nici n-am știut că ești atât de isteață. Te iubesc, dar tu nu prea înțelegi. Ție-ți trebuie un bărbat, sau mai bine zis, un soț cu barbișon și cu cocardă. Și eu, cine sunt? Un oarecare. Descrie măcar o repetiție de la 3 surori. Ar trebui ceva adăugat sau tăiat? Cum îți iese rolul, iubita mea? Fii atentă, nu-ți compune niciun caz o figură tristă. Un chip necăjit, da, dar nu trist. Oamenii care poartă vreme îndelungată cu ei un necaz și s-au obișnuit cu el nu mai fac decât să fluiere în gol și să cadă adesea pe gânduri, înțelegi? Îți doresc noroc și pace în suflet, multă iubire, care să țină așa cam 15 ani. Ce crezi? Există asemenea iubire? În ce mă privește, da. La tine însă nu cred că e posibil. Cât aș vrea să zbor, măcar pentru câteva ceasuri, până la tine. Să stau de vorbă cu tine, să te îmbrățișez, să te sărut, să-ți răvășesc părul. Orice prostie aș fi în stare să fac cu tine. De ce crezi că n-aș putea iubi 15 ani? Crezi că tu n-ai putea să nu mă mai iubești așa deodată? Nu ți-e rușine să ai asemenea gânduri? Tu, mare scriitor al pământului rus. Femeie cumplită, fără inimă. Au trecut 100 de ani de când n-am primit nicio scrisoare de la tine. Vremea aici este tot timpul superbă, e cald, e bine, flori, femei, biciclete. Dar, din păcate, toate acestea sunt pentru mine doar o cromolitografie, nu un tablou adevărat. Stanislavski m-a rugat să te întreb câte ceva în legătură cu finalul actului 4. Nu s-ar putea renunța la scoaterea cadavrului lui Tuzenbach prin scenă? Am avut o discuție îndelungată pentru Mașa. Stanislavski pretinde că dramatizez prea mult. Cauza principală a disputei este actul 3, mărturisirea Mașei. Care mai e situația cu 3 surori? Dacă judec după scrisori, faceți cu toții niște prostii irresponsabile. În actul 3 ar fi zgomot. Păi la ce bun zgomot? Gălăgia se aude doar în depărtare, în spatele scenii, iar pe scenă cu toții obosiți și aproape adormiți. Dacă ratați actul 3, atunci cade întreaga piesă și mă mai și fac de 3 parale la bătrânețe. Și atunci plec la Monte Carlo și joc totul la cărți, până și cap. Sunt foarte bucuroasă că ești din nou sănătos. Unde ne vom petrece vara? Unde ne vom odihni și iubi, fără să ne stânjenească nimeni? Aș vrea să te fac fericit. Aș vrea să avem viața noastră, numai a noastră, deosebită de a tuturor și în care să nu pătrundă nimeni. Gândește-te la primăvară, la frumusețea vieții. Le iubești doar pe amândouă, poetul meu. Plec astăzi, probabil, în Alger. Mă voi întoarce din Sahara incandescent, cu flăcările iadului în mine. Cum a fost premiera cu 3 surori? Telegrafiază detaliat, nu încurța viața. Spovedania Mașii din actul 3 nu este de fapt nicio spovedanie, ci doar o discuție foarte sinceră. Interpretează-o nervos, concentrat, dar nu disperat. Nu striga, zâmbește măcar din când în când și mai ales nu uita că se simte oboseala de peste noapte, să se vadă că ești mai inteligentă decât surorile tale. Sau măcar să te consideri așa. Draga Moscovă vorbește despre 3 surori.
Într-un cuvânt, un deplin succes al lui Cehov și al teatrului nostru. Regret cumplit că nu mă vezi în Mașa. Cu ce bucurie aș juca-o pentru tine, numai pentru tine. Trei surori. Actul 2. Nu ești azi într-o dispoziție prea bună. Se prea poate. N-am mâncat azi la prânz. De dimineață n-am mai pus nimic în gură. Mi-e fata cam bolnavă. Când se îmbolnăvește una din fetițe, simt cum mă sugrumă teama și neliniștea. Mă mustră conștiința cum de-am fost în stare să le dau o astfel de mamă. Dacă ai fi văzut-o astăzi, ce ființă măruntă, meschină. Am început să ne certăm la 7 dimineața, iar la 9 am plecat trântind ușa. Nu-mi place să vorbesc altora despre asta și ciudat. Tocmai dumitale mă plâng. Te rog să nu te superi. Dar nu am pe nimeni pe lume în afară de dumneata. Pe nimeni. Cum mai vuiește soba? Tot așa se auzea vuind pe horn cu puțin înainte de moartea tati, tocmai ca azi. Sunteți superstițioasă? Da. Ce ciudat. Sunteți o femeie minunată, superbă. Deși e întuneric aici, îți văd strălucirea ochilor. Aici e mai multă lumină. Te iubesc. Te iubesc. Te iubesc. Cât îmi sunt de dragi ochii, mișcările dumitale, pe care adesea le visez. Minunată, fermecătoare femeie. Nu știu de ce. Vine să râd când îmi vorbești astfel. De fapt mi se face frică. Nu mai spune nimic, te rog. Ba nu. Spune-mi încă o dată. Mi-e tot una. Vine cineva să vorbim despre altceva. Sunt acum atât de obosită, de epuizată, încât îmi sunt străină, chiar și mie. Și totuși, fără munca pe care o fac, n-aș fi putut trăi. Savurează din plin Italia, natura, poezia, istoria, Anton. Anton, de ce mi se tot povestește în ultimul timp și în diverse locuri că te-ai fi căsătorit? E adevărat? Atunci de ce nu mi-ai spus nimic? Sau nu e adevărat? Se spune că te-ai fi căsătorit cu o fată la 4 zile după ce ai cunoscut-o. Am primit-o anonimă, cum că te-ai fi îndrăgostit nebunește de cineva de la Petersburg. Până și eu port în mine de mult această bănuială. În aprilie și mai voi fi liberă. Trebuie să ne gândim cum putem umple mai bine, mai plăcut, mai inteligent această perioadă. Înțelege-mă, la Ialta nu pot să vin acum. Și în ce calitate aș putea veni? Din nou mascarada misterului, suferințele mamei tale, jocul de avați ascunsera. Câtă vreme ne vom mai ascunde? Și la ce bun? Scrisorile anonime conțin întotdeauna și un sâmbure de adevăr. Sunt pe cale să mă îndrăgostesc și să te înșel dintr-o clipă într-alta, așa e. Sunt și eu un om și o femeie. Totuși vin la tine și voi fi numai a ta. Ai să lucrezi și când am să stau cu tine? Îți va fi viața mai plăcută alături de mine decât atunci când ești singur, da? Răspunde, solitar, insuportabil. Printre altele, ai obținut divorțul? Dacă da, încep să mă gândesc dacă să-ți primesc cererea în căsătorie. Starea sănătății mele seamănă, după cum se pare, cele a unui bătrân. Primești prin persoana mea nu un soț, ci un bunic.
Literatura am pus-o în cui și dacă ne căsătorim am să te oblig să renunți la teatru. Vom trăi împreună ca doi fermieri, nu vrei? Nu? Atunci, prea bine, continuă să joci așa, cam vreo 5 ani încă. Îmi ești necredincioasă pentru că, așa după cum îmi scrii, ești om și femeie. Mă rog, poți să-mi fii și necredincioasă, dar rămâi în continuare omul minunat pe care îl știu. Sunt un om în vârstă și e greu să nu fiu înșelat, înțeleg foarte bine. Iar în cazul în care cândva, întâmplător, ți-aș fi necredincios, m-ai ierta și ai înțelege că și la bătrânețe se pot face nebunii. Nu-i așa? Nu pot să mă mai gândesc la altceva. Clipă de clipă mă gândesc la tine. Deodată îmi pare că ți-am devenit indiferentă, că nu mă mai iubești ca înainte. Nu pot imagina viața fără tine. Astăzi am găsit împreună cu mama o locuință potrivită. Tu și cu mine n-am hotărât deocamdată nimic. Am sentimentul că viața trece, că n-am trăit, că n-am înțeles viața. Dar mai ales îmi pare că n-am știut să iau și să pătrund ce e frumos în viață. Adu-ți actele cu tine când vii ca să ne putem căsători cât mai repede. Se poate foarte simplu și rapid. M-am săturat de jumătăți de măsură. Vreau totul. Dacă îmi promiți că nimeni nu va afla la Moscova de căsătoria noastră până nu va fi un fapt împlinit, sunt gata să mă însor cu tine chiar în ziua sosirii. Din nu știu ce motiv am o teamă îngrozitoare de felicitări de cupa cu șampanie cu care trebuie să stai în mână, arborând un zâmbet alb. În ce mă privește la mine, totul e în regulă, totul cu excepția unui fleac: sănătatea. Ieri, aproape că aș fi sărit pe fereastră când s-a pus trenul în mișcare. Mă gândesc necontenit la tine. Toată lumea întreabă de tine. S-a vorbit mereu despre nunta noastră. Toți vor să știe cum a fost. S-a râs în hohote când l-am spus cum povestești tu că te-au însurat. Am cerut ca fotoliul din camera ta, cel sobru, meditativ, să fie adus la mine. Evantaiul tău se află în sertarul mesei mele de lucru. De ce n-ești cu mine? E sumbru, pustiu fără tine. Dar mai bine să nu vorbim despre asta, că încep să intonez un bocet fără de sfârșit. Mă întreb mereu dacă e bine să fii măritată, dacă nu cumva se îngustează orizontul. M-am obișnuit cu tine ca un băiețandru. Mă simt suferind, dar când ești cu mine nu mai am nimic. O oră întreagă am să te sărut și am să te tot sărut. Cât de greu mi-e să stau departe de tine. Ce citești acum? Cu ce te ocupi? Mașa mi-a scris că starea ta sufletească, ca și sănătatea ta, sunt înfloritoare. Și atunci se trezi dintr-o dată în mine gelozia. De ce îți merge bine când nu sunt lângă tine? Ești poate fericit că am plecat? Ești mai liniștit fără mine? Îmi voi stabili plecarea din Ialta în așa fel încât să pot participa la Moscova la repetițiile la 3 surori. Stimata mea doamnă, în 16 voi fi pe domeniile dumneavoastră. Scrie-mi ce să aduc cu mine. Soțul tău, Sever. În Moscova circulă deja bancuri, cum că n-ar mai exista 3, ci doar 2 surori. Pe-a 3-a și-ar fi luat-o Cehov însuși. Dacă te-ai transformat dintr-o dată într-o femeie bătrână, aș continua să te iubesc. Pentru firea ta. Nu uita, îmi ești soție. Trăiesc ca un pusnic și te visez numai pe tine, deși la 40 de ani ar trebui să te simți jenat să faci declarații de dragoste. Ieri am fost la Tolstoi. Starea sănătății lui este ceva mai bună, face o impresie binevoitoare și simpatică, chiar dacă îmbătrânită și ușor decrepită. Ascultă cu plăcere și vorbește asemenea. Crimeea încă îi place. Aș vrea să fiu cu tine. Îmi fac reproșuri că
Nu știu ce-i cu mine și asta mă irită. Sunt neclarificat asupra mea însămi. Mă doare când mă gândesc că ești acolo singur, că te simți nefericit, că ți-e dor. De ce am descifrat așa de multe din fraza ta? Un mic copil care te rabate de la alte gânduri și care ți-ar umple viața. Scrie mai des că mă iubești. Îmi face bine. Îmi place să trăiesc când mă știu iubită. Ce om slab sunt. Anton, ce multe ne oferă viața și cum trecem pe lângă ele. Cel mai rău e pentru mine când ajung la convingerea că nu reprezint ca om decât un zero absolut. E cumplit. M-aș lipsi de tine ca să-mi fie cald și să fiu înconjurată de iubire. Te iubesc și te voi iubi mereu. Nu mă condamna pentru faptul că trăim despărțiți. Din vina mea. Vrei să renunți la teatru? Așa mi s-a părut că înțeleg din scrisoarea ta. Vrei cu adevărat? Cântărește bine iubirea mea, foarte bine, și abia apoi să iei o hotărâre. Ce-ar fi să vii așa pentru 2-3 zile la Ialta? Ce zici? Azi dimineața a venit știrea la teatru că poliția l-a arestat pe Gorki în drum spre Moscova. L-au transbordat într-o altă mașină și l-au dus direct în Crimea. Vorbește cât poți de mult cu el. E desigur acum ca o fiară încolțită. Toată povestea m-a răscolit grozav. Am să stau de vorbă cu el. Îi incit pe toți scriitorii importanți să scrie pentru teatru de artă. După ceea ce am trăit noi împreună, scrisorile nu mai ajung. Trebuie să fim alături. Facem un mare păcat pentru că nu o facem. Tușesc foarte puțin. De dragul pustiului și monotoniei ce domnesc acum în Ialta, n-are niciun rost să renunți la scenă. Mi-e teamă de nu știu ce. Te-am doar pe tine. Trăiesc cumva în așteptarea vieții adevărate, ca și când această viață adevărată abia ar trebui să înceapă. Doctorul Tihonov a fost la mine și mi-a spus că acum aș avea voie să trăiesc la Moscova. Cum ți se pare afirmația asta? Fără să stau mult pe gânduri, pornesc. Când nu mă simt înconjurată de dragoste din toate părțile, simt că parcă aș muri. Asta înseamnă nu că am nevoie de dragoste din toate părțile, ci de a ta. Îi se poate acorda credit acestui Tihonov? Dacă da, atunci fericirea este a noastră. Înseamnă că poți veni să trăiești aici, deși mi-e teamă. Tu ce crezi, eroicul meu bărbat? Alături de tine devin mai bună. Îmi doresc un Andriușca. Cred că l-ai iubit grozav pe Puștan. Ești un om adevărat. Iubești și înțelegi viața adevărată, nu una născocită. Dar aș vrea să mă așez acum lângă tine, ceva mai jos ca tine, ca să-mi pot sprijini capul de inima ta. Tocmai mi-am amintit de căsuța ta din Melihova. Ce splendid înfloreau merii și cireși. Pe atunci mi-era puțin teamă de tine. Mă întreb de doctorul Tihonov. E doctorul meu de casă, colegul meu de studii. Medicii de aici nu sunt însă de părere să plec la Moscova. Spune-mi, ce e cel mai important în viață? Vino, iubita mea, te implor. Sunt atât de deprimat încât nu sunt în stare să lucrez nimic. Nu știu ce să fac cu mine. Unii medici spun că pot să plec la Moscova, alții se opun categoric. Iar eu nu mai pot să stau aici. Nu mai pot. Cred că atunci când treci în viață printr-o perioadă grea, singura salvare rămâne să te avânți cu toate puterile în muncă, să visezi, să realizezi și să te bucuri de asta. Cu atât mai mult cu cât beneficiezi de asemenea bogăție de teme și studii pe baza observațiilor tale, încât nici nu necesită un efort prea mare ca să poți crea ceva remarcabil. Tu ești doar marele meu talent, Maupassant al Rusiei. Spune-mi ce să fac. Fără activitate am să-ți fiu povară. Am să umblu prin casă fără niciun rost și o să găsesc la toate cusur. M-am dezvățat total de inactivitate și nu mai sunt nici chiar atât de tânără ca să pot să distrug într-o secundă tot ce am cucerit în decursul anilor cu mare strădanie. Simt cum se ridică împotriva mea multe priviri pline de reproș. Cum de pot să te știu acolo singur și părăsit?
comunică directorilor tăi că nu te lasă să pleci la Moscova înainte de 1 septembrie. Din partea mea, n-au decât să te și concedieze. Dacă aș pune acum definitiv literatura în cui și aș lucra ca grădinar, ar fi minunat. Mi-aș prelungi viața cu vreo 10 ani. Am sentimentul că nu ne vom mai revedea decât peste foarte mulți ani, când vom fi bătrâni. Trebuie să mă asigur mereu că mă iubești. Nu scriu nimic, absolut nimic. Vezi cu cine te-ai măritat, cum pierde vara. Sigur, în fundul sufletului tău îmi reproșez că nu te iubesc în suficientă măsură ca să mă pot rupe de scenă. Regreți neîndoielnic că te-ai însurat cu mine. Nu te feri să mi-o spui? Nici o singură dată de când suntem căsătoriți nu ți-am reproșat cariera ta teatrală. Dimpotrivă, m-am bucurat că ai o preocupare, un scop în viață, că nu trăiești așa de azi pe mâine ca soțul tău. La drept vorbind, nu scriu nimic, absolut nimic. La urma urmelor am scris totuși 11 volume, nu e chiar o nimica toată. Acum nu scriu, dar în schimb citesc atât de mult încât cred că voi deveni în curând un înțelept. Am să te îmbrățișez până am să te înnăbuș când ne vom vedea. Atât de tare vreau să vorbesc despre iubire. Dar sunt mereu singură. Mă simt atât de singur fără tine încât în curând voi începe să strig ajutor. Nimic nu mă interesează la Ialta, parcă aș fi în exil. La Moscova trebuie să trăiesc cu tine, să văd și să observ viața. Nu pot să trăiesc fără tine. Asemenea viață n-are niciun rost. Știu că ai nevoie de mine. Ar trebui să renunț la scenă, dar sunt legată prostește de ea. Nu ți-am scris despre viitoarea mea piesă nu pentru că nu am încredere în tine, ci în piesă. Abia crește în mintea mea precum zorile și nu știu cum va fi, ce o să iasă din ea. Se schimbă în fiecare zi. Dacă ne-am putea vedea, ți-aș povesti, dar despre așa ceva nu se poate scrie. N-aș putea pune pe hârtie nimic precis. Aș înșira tot felul de bazaconii care mi-ar anihila și propriul interes pentru subiect. De altfel, Gorki plănuiește o piesă despre locuitorii unui azil. Deși l-am sfătuit să nu se pripească, e bine ca un scriitor să scrie mult, dar nu în grabă. Oribilă presa noastră, meschină. Zilnic se scrie despre mine, despre Gorki și niciun cuvânt adevărat. De-a dreptul respingător. Astăzi am avut spectacol jubiliar. Am jucat a 50-a oară 3 surori. Nu spune nimănui că vin. Ar fi grozav dacă l-aș putea vedea pe Gorki, dacă aș putea vorbi cu el despre piesă. Ai să-mi vorbești de iubire? De iubirea ta? Avea vom un Andrușca? Ce crezi? Mă apasă o datorie pe care trebuie să o plătesc neapărat. Am încercat să fac rost de bani, dar n-am reușit nicicum. Vei fi indignat, datoriile mele se ridică la 700 de ruble. Am tot încercat în fel și chip să le achid, dar nu știu cum s-a făcut, n-am reușit. Ai putea să-mi îngădui să iau ceva de la Casa Teatrului? Ai de ridicat aproximativ 8.000 de ruble. Dacă ar fi în vreun fel posibil, atunci trimite, te rog, o telegramă cu un singur cuvânt. Da sau nu? Sunt nevoită să vorbesc despre bani pentru prima oară în viață. Ia cât îți trebuie. Simt cu toată ființa mea că trebuie să-ți ofer o viață plăcută. Te vei însănătoși, te vei întrema. Tușesc mai puțin, dar dacă aflu că soția mea nu se comportă corespunzător și nu se odihnește cât e necesar, divorțez. În general, joci prea des, fără să apuci să te refaci. Asta distruge și trupul și sufletul. Ar trebui să nu joci mai mult decât de 2-3 ori pe săptămână. Ne-am putea fi totuși împreună. Uneori urăsc îngrozitor teatru, alteori îl ador până la nebunie. În fond mi-a dăruit viața. Mi-a adus multe suferințe și bucurii. Mi te-a dăruit pe tine. M-a făcut om. Astă seară au făcut modificări la Micii Burghezi. Am tăiat pasajele spinoase ca să nu riscăm respingerea textului. Există speranțe pentru acceptarea lui. Marți organizăm o vizionare pentru personalitățile în măsură să hotărască. Poate se sfârșește cu bine. Nu purta pantaloni uzați. Nu-ți compromite soția. Intenționat umblu
în cei mai zdrențuiți pantaloni, să observe toată lumea în ce hal mă ruinezi. Mai ai puțină răbdare și în curând voi umbla fără pantaloni. Ieri am jucat Micii burghezi cu succes. Au fost multe aclamații de bravo. Teatrul era plin de polițiști, civili și în uniformă. Plec la Tolstoi. Vremea e splendidă. Ne întâlnim și până în septembrie-octombrie nu ne mai desparte nimeni. Mi s-a întâmplat ceva cu totul și cu totul neobișnuit. Ascultă. Am plecat din Ialta cu speranța că îți voi dărui un Andriușa. Și s-a adeverit. Numai că eu nu știam că sunt însărcinată. Nu m-am simțit bine. Au sosit medicii. Ieri seara am fost dusă la clinică și pe la 12 mi s-a administrat un narcotic. Îți dai seama cum m-aș fi opus dacă aș fi știut în ce stare sunt. Totul s-a petrecut însă pe neașteptate. Iubirea mea vei avea în locul unei soții o invalidă. Mi-e nespus de dor de tine, de blândețea și tandrețea ta. Așteaptă-ți șubreda soție. Telegrafiază-mi. Te aștept cu nerăbdare. Sosesc joi. M-am obișnuit foarte tare să fim împreună cu tine. La viitor nu mă mai gândesc, sau mai bine zis, dimpotrivă, mă gândesc foarte mult. Treptat încărunțesc și, după cum se pare, îmbătrânesc. Sau nu se spune bărbaților așa ceva, cât aș vrea să mă lipesc de tine. Îmbătrânești și încărunțești. Asta e din cauza caracterului tău defectuos, pentru că nu-ți prețuiești și iubești suficient soțul. Nu încerca să mă părăsești mai înainte să fi apucat să trăim cu adevărat împreună. Nu mai înainte de a-mi dărui un băiat sau o fetiță. Odată adus pe lume, n-ai decât să faci cum poftești. De ce nu mi-ai spus că nu te mai întorci? De ce nu mi-ai spus că pleci din cauza hemoptiziei? Era doar simplu și clar că mi-ai ascuns deci adevărul. Nu-ți dai seama cât mă doare, pentru că mă tratezi ori ca pe o străină, ori ca pe o păpușă ce nu trebuie deranjată. Ai ajuns deci la concluzia că am trăit destul împreună, că a venit timpul să ne despărțim. Foarte bine. Numai că nu înțeleg nimic. Nu pot să pricep. Dumnezeule, dacă măcar aș ști că ai efectiv nevoie de mine, că ai fi fericit cu mine permanent în preajmă, dacă mi-ai da măcar această certitudine. Dar tu ești în stare să trăiești lângă mine și să taci. Nu mă pot obișnui fără tine. Sunt tristă, mereu tristă. Ți-a dat voie doctorul să ai copii acum sau abia mai târziu? Dragostea mea, timpul trece. Scrie-mi foarte exact care este starea sănătății tale. Te-am rugat și te rog să o faci cu toată insistența, în baza legii conform căreia o soție trebuie să-și asculte soțul. Cred că dacă am stat tot timpul împreună, sentimentele tale față de mine ar păli. Te-ai obișnui cu mine cum te obișnuiești cu un scaun sau cu o masă. Suntem amândoi cumva neîmpliniți. Sunt trist astăzi. A murit Zola. Ca scriitor l-am iubit mai puțin, dar ca om, după ce în ultimii ani a devenit celebru și prin afacerea Dreyfus, l-am prețuit foarte mult. Vin și rămân la tine până mă gonești. Nu-ți face probleme. Ai să ai de ce să te saturi de mine. Toate costumele mele, sacouri, pantaloni sunt uzate. Are să-ți fie jenă să ieși cu mine pe străzile Moscovei. Va trebui să mă fac că nici nu te cunosc până nu-mi cumpăr pantaloni noi. La Moscova n-am să fac nimic altceva decât să mănânc, să beau, să-mi iubesc soția, să merg la teatru și în timpul liber să dorm. Cenzura a operat atâtea tăieturi la azilul de noapte, încât cred că Gorki nici nu va consimți să se joace așa. Te iubesc mai mult ca înainte. Fără tine nu-mi vine nici să mă culc, dar nici să mă scol. M-ai răsfățat prea tare. Mâine încep să scriu. Am să lucrez sistematic, de dimineață și până la prânz și apoi după amiaza până seara. Piesa o trimit în februarie. Ce absurd e să stăm despărțiți când ne înțelegem minunat împreună și am putea trăi fără certuri, așa cum se cuvine.
Iubesc rafinamentul insesizabil din toată ființa ta. Nădăjduiesc odată, cândva, undeva, vom putea fi împreună. Nu te am decât pe tine și teatru. Iar pe mine soarta m-a legat de tine nu cu clei sau cu chit, ci cu ciment care devine din ce în ce mai adeziv. Îți scriu când încep să lucrez la livada cu vișini. De fapt, nimeni nu te iubește pe lumea asta ca mine. Să te gândești la asta și să nu uiți. Nu ai niciun cusur, cel puțin din punctul meu de vedere. Deși ar fi unul, ești impulsivă și când ești rău dispusă, e periculos să se afle cineva în preajma ta. Avem însă cert un cusur comun. Ne-am căsătorit prea târziu. Ce absurdă este existența noastră. Mă tot întreb ce ne obligă de fapt să ducem o asemenea viață. Stau aici și slujesc arta. Și la ce bun? Eu cu ce mă aleg? În prezența ta mă subordonez ție și viața nu mai pare atât de meschină. Am montat Azilul de noapte. Un succes fulminant și pentru Gorki și pentru teatru. Sala hohotea. A fost aproape ca la primul spectacol cu pescărușul. Aceeași victorie. Astăzi am primit de la Stanislavski următoarea telegramă. Piesa lui Gorki și teatrul au avut un succes uriaș. Olga Leonardovna a fost pentru publicul cunoscător de teatru protagonista numărul 1. Soțul tău e tare mulțumit și chiar va bea astăzi în cinstea și pentru fericirea ta. Imaginează-ți că în gând te iau în brațe și te port prin cameră cam 2 ore, în care timp te sărut și te îmbrățișez. Livada mea de vișini va avea 3 acte, așa se pare. Multă fericire pentru anul nou, Mica, iubita mea actriță, soția mea dragă. Îți urez tot ce-ți dorești și tot ce meriți. Înainte de orice, îți doresc un copil care să cotrobăie prin dulapurile tale, să verse cerneala peste hârtiile mele și tu să râzi. Îmi scrii că la Ialta m-aș putea purta altfel cu tine decât de obicei. Te iubesc oriunde ne-am afla, la fel. Îți aparțin în aceeași măsură, indiferent unde ai fi. M-am săturat de viața fără tine. Viață blestemată. Oricât de ciudat ți-ar părea, scrisorile tale nu le citesc. Le înghit. În ultimele zile le-am sortat și pus în ordine pe cele de anul trecut. Ce urât mi-au devenit pereții casei noastre. Nu mai suport să tot intru într-o casă goală. Nimeni nu mă privește, nimeni nu mă sărută, iar lipsită de tandrețe mă aspresc, devin uricioasă. În camera mea de lucru plutește mirosul parfumului tău. Ceva nu e în regulă, nu merge cu viața noastră. Nu, la un moment dat vei sfârși prin a nu mă mai iubi. Îți voi deveni indiferent, stând mereu departe de tine. Dacă ai ști câtă nevoie avem de o piesă de-a ta, cum tânjim după ea, după eleganța, gingășia, poezia ta, parfumul, după tot ce numai tu știi să redai. Îmi scrii mereu că te mustră conștiința pentru că nu trăiești cu mine la Ialta, ci la Moscova. Dar ce putem face, iubita mea? Dacă ți-ai petrece toată iarna cu mine la Ialta, viața ta ar fi ratată și eu aș fi cel ce ar avea remușcări. Nu cred că asta ar ameliora situația. Nu mai avem prea mult de trăit. Tinerețea în 2-3 ani s-a și dus. Dacă în general mai putem vorbi de o tinerețe. Fără tine m-aș sălbătici ca vița pe gard. Nu uita că ești soția mea și pot oricând să te aduc la mine cu ajutorul poliției. De 2 zile și 2 nopți n-am primit nicio scrisoare de la tine. M-ai părăsit? Nu mă mai iubești? Dacă e așa, scrie-mi și-ți trimit cămășile din dulapul meu. Iar tu fă bine și expediază-mi galoșii. Dacă mă iubești însă în continuare, pot rămâne toate la locul lor. Te-ai convins în sfârșit că nu te părăsesc? Am râs grozav când am citit scrisoarea ta. Să nici nu-ți treacă prin cap că m-am dezobișnuit de tine.
Scriu 6-7 rânduri pe zi. Mai mult pot să și mă omor în bătaie, nu sunt în stare. Am practic zilnic o indispoziție digestivă. Nu mă pot încălzi. În acest exil simt că mi-am schimbat firea, că în general se produc în mine modificări în rău. Îmi scrii că mă invidiez pentru firea mea. Trebuie să-ți mărturisesc că de la natură nu am un caracter prea plăcut. Sunt și impulsiv, dar m-am obișnuit. Am să mă stăpânesc. Unui om întreg nu este permis să-și piardă controlul. Oare te vei reîndrăgosti de mine? Sau mă vei primi și trata ca pe o bătrână soție? Râzi. Râzi, nu-i așa? Că la vârsta mea înaintată vorbesc de iubire. Ți se pare ridicol? După părerea mea, un soț și o soție trebuie să fie veșnic, puțin îndrăgostiți unul de altul. Oricum, e regretabil că m-am însurat cu tine așa târziu. Dacă termin piesa, ai grijă și aranjează în așa fel ca politrucul țarului să nu fie prezent la lectură. Cred că piesa mea, oricât de plicticoasă ar fi, aduce ceva nou. Printre altele, nu se aude pe tot parcursul piesei nicio împușcătură. Îmi e totuși teamă că există pasaje pe care cenzura le va tăia și ar fi groaznic. Cu câtă strădanie am scris piesa asta. Fără tine mă simt ca fără mâini, un ciung pe o insulă pustie. Soțul tău a îmbătrânit rău, așa că dacă îți găsești vreun adorator, n-am niciun drept să mă plâng. Nu m-am dat jos din pat până ce n-am înghițit tot textul. Actul 4 este cu totul și cu totul cutremurător. Toată piesa îmi place la nebunie. Parcă aș fi poposit la familia Ranevski. Parcă i-aș fi cunoscut pe toți. Aș fi suferit și trăit cu ei. Am alergat la teatru. Nemirovici mi-a smuls practic manuscrisul din mână. Dacă ai fi văzut chipurile tuturor, cum se aplecau asupra livezii tale de vișini. Bineînțeles, au insistat toți să fie citită imediat pe loc. S-a încuiat ușa, s-a scos cheia din broască și am început. Ah, câtă nevoie aveam acum de tine. Stanislavski, maică, și-a pierdut mințile din cauza piesei. Susține că n-ai mai scris nici când, niciodată ceva atât de grandios. Și mie mi-a telegrafiat Stanislavski spunând că piesa e genială. Am vorbit ieri cu Gorki. Te roagă să-i dai piesa pentru antologia la care lucrează. Cât de tare m-a emoționat cu Crizantemele. Astăzi a avut loc ședința cu conducerea teatrului pentru stabilirea distribuției la Livada de Vișini. Stanislavski va fi un gaiev foarte bun și original. Dar atunci cine va fi Lopahin? Este un rol central. Dacă nu este interpretat corespunzător, se ratează toată piesa. Ține seamă, când vii la Moscova, ești cu totul și cu totul la dispoziția mea. Va trebui să mi te supui. Nu mai rezist fără teatru și fără literatură. Toată lumea se încăpățânează să nu mă lase să vin la Moscova și se pare că nici nu sunt dorit. Te rog, scrie-mi sincer și deschis care e motivul, de ce. Dacă ai ști cât de mult vreau să învăț soția. Am oare una? Unde e? Cum doare de fiecare dată când pleci și mă lași singură. Ce pustiu e fără tine. Minunate au fost ultimele zile petrecute împreună. M-am simțit ca întors din cruciadă. Livada cu Vișini se joacă în toate orașele de câte 3 și 4 ori și cu succes. Poți să crezi? Mi-e dor de tine. Nu sunt în stare de altceva decât să-ți duc dor. Ție de ce nu ți-e dor de mine? Asta e adevărată infamie. Nu știu dacă mai trăiești sau dacă nu cumva te-ai măritat cu altul. O soție bună nu se poartă așa nici cu cel mai rău soț. Așadar divorțez? Grozavă surpriză. Cine ți-a spus? Sunt datorită ție fericită.
Peste tot se vorbește de succesul livezii cu vișini. Despre tine, totul este plin de personalitatea ta. Cât vreau să-ți văd chipul și să-ți aud râsul. Am primit 2 telegrame de la Nemirovici în legătură cu succesele voastre de la Petersburg. Îmi scrie că ești cotată drept o artistă de prim rang. Cehov e foarte îndrăgostit de soția lui. Cumpărăm de la Petersburg o cravată la modă, chiar 2. Gândește-te uneori și la bărbatul cu care cândva te-ai măritat. Se pare că după livada cu vișini au depus armele până și dușmanii noștri. Mă plimb foarte încet pentru că am dificultăți de respirație. Aici, la Ialta, o trupă oarecare joacă, în trecere fiind livada cu vișini. Fără tine trăiesc de azi pe mâine. Luna aprilie are numai 30 de zile. Nu poți sosi în consecință în 31. Vino mai bine de 1 mai. Fără soție mă simt tare singur. Nu sunt bună de nimic în viață. Mă irosesc inutil pe mine și pe alții. Dar se pare că le fac tuturor numai rău. Ieri nu m-am simțit bine, nici astăzi de fapt. Dar azi parcă mi-e totuși ceva mai ușor. Mi-e atât de dor de tine. În Badenweiler, unde l-am putut însoți la tratament pe omul cel mai iubit, s-a împlinit copleșitoarea sa viață. Cu puține ceasuri înainte de moartea sa, m-a făcut încă să râd cu o povestire improvizată. Cum mi-ar fi putut trece măcar prin minte că peste puțin mă voi afla în fața trupului neînsuflețit al lui Cehov. În liniște, pe nesimțite, Anton Pavlovici a trecut în viața de veci. Nu mult după miezul nopții s-a trezit și m-a rugat pentru prima oară să chem medicul. Acesta sosi și hotărâ să-i se dea șampanie. Anton Pavlovici s-a ridicat în capul oaselor, s-a întors către medic și a spus clar și răspicat: mă sting. Apoi a luat paharul și a întors capul către mine. Mi-a surâs încă o dată cu zâmbetul lui minunat și mi-a spus: de mult n-am mai băut șampanie. Și-a băut liniștit paharul până la fund. S-a întors pe partea stângă și a amuțit pentru totdeauna. Omul acesta care s-a dăruit artei, fiind al tuturor iubitorilor ei. O clipă, însă, a fost al meu.